Mi-auzi tu din înalt chemarea? Când viața-i povară și totul e gri, nici negru, nici alb, disperarea mă face să strig: Domnul meu, mă mai știi? Mi-auzi din înalt tu chemarea? De ce mă ocolești ca și cum nu exist, când zilnic privesc către soare și plâng și suspin? Ochiul meu este trist, căci n-am de nici unde alinarea. Nu pot să înțeleg cum îți pasă când eu lovit sunt de val și vâltoare. Mă lași frământat, bunul meu Dumnezeu. Tu știi cât de tare mă doare? Cât timp să mai stau aici jos, surghiunit, când tu mi-ai promis o înălțare? Și cum să mă port când de toți sunt lovit? Cât, Doamne, să tot dau iertare? Ascultă, copile, eu văd și ascult și zâmbet și plâns totodată. Se apropie clipa, nu mai e mult, sfârșise vor toate odată. Cât încă există păcat între voi, nu credeți că totul se iartă. Eu vreau ca să pun vieții voastre altoi, deschis-am spre ceruri o poartă. Trimis-am pe Fiul, pe cel mai iubit, să moară pe cruce, știi bine, ca tu în El să crezi și să fii mântuit, să poți să te împaci azi cu mine. Căci nu e nimic aici jos pe pământ curat, e păcatul la culme. Aveți ca și zestre eternul cuvânt, prin el veți primi un nou nume. De crezi, dragul meu, vino acum la Hristos, îți leapădă firea și starea. Când vine la mine orice om păcătos, eu vreau să îi dau vindecarea. Ce bun și milos ești tu, Tată, cu noi! Tu nu ne ții în seamă păcatul. Ne-ai dat pacea sfântă, slăvit fii Iisus, iubind, ai iertat vinovatul. Acum înțeleg de ce plâng și suspin, căci tu îmi dorești numai bine. O perlă se naște în durere și chin, așa curățești tu în mine. Și știu că mă auzi, înțeleg planul tău, de aceea mă plec cu smerenie. O rugă înalți și atunci când mi-e greu, pricep că mă crești în sfințenie. Amin. Amin.